Special, un om foarte drag mie, care vine de la Budapesta și care are o experiență de peste 20 de ani în acest domeniu, care vine să ne împărtășească și să ne vorbească în această seară despre niște produse minunate pe care noi le îndrăgim și le iubim și vrem ca după ce o să plecați de aici în această seară și dumneavoastră să îndrăgiți aceste produse pe care noi vrem cu toții să începem să le folosim. O să vedeți de ce spun eu că sunt minunate, pentru că cu ele o să putem să ajutăm foarte, foarte mulți oameni pentru sănătatea lor. O să vă rog să fiți foarte atenți la informația pe care o veți primi în această seară și o să vreau să-l primim cu căldură, cu aplauze pe Vaczy Karoly. Bună ziua! Bună seara! Okay, I have a translator here. Let's speak up, okay, because we have a lot of people. Okay. De obicei, să știți, în seara asta v-ați pricopsit cu mine, dar de obicei are un translator înalt, frumos, cu păr lung. Astăzi se pare. Did you tell them that he's usually a girl and now he's an ugly man? Good, okay, that's the story. Yes, I hope we're gonna have fun, and I truly hope you don't see this tonight as a presentation. This is not a presentation. It's not. Sperăm să vă distrați în seara asta, chiar nu e o prezentare de... Nu ați venit la o prezentare. It's an experience. E o experiență. Okay, and it is not like this usually, so this is not what we do. Și nu se întâmplă de obicei așa. Ceea ce avem acum nu este ceea ce facem noi. The reason why we got here together, because it sounds bad, but because of me, I don't know why. There's nothing special I can give you, but maybe, I don't know. So I'm here like once every 2-3 months, and then everybody gets together, but this is not what we do. E probabil din cauza lui, chiar dacă nu sună bine, nu o să vină cu nimic el mai special ca venise, dar asta de obicei nu se întâmplă în formula și nu în numărul atât de mare. I like it, you know, when we sit somewhere there, like fewer people, and we kind of, you know, it's more like a more intimate experience. But it's okay now, a lot of people here, I understand that. But this is not what we do. Îmi place de obicei să avem mai puțini oameni, să stau în mijlocul lor și să interacționăm mai bine, să lucrăm în grupuri mai mici, nu, da. Yes. So basically, I told you this is going to be an experience, and we're gonna impress upon most of your senses. Va fi o experiență și vom încerca să vă impresionăm toate simțurile. Everybody loves these experiences, okay? From all nations, from United States, okay, Asia, here, people come here, what's going to happen? And they're going to leave happy. I can tell you right now. At the end, please tell me at the end if you're a person who are sitting right here, now what's this again? And you're going to be happy at the end. Toată lumea de obicei vine aici cu mâinile încrucișate și stă și se așteaptă, mâine o prezentare, nu știu ce o să se întâmple și sunt destul de supărați, dar la sfârșit când pleacă destul de bine dispuși. Okay, so just really because of courtesy, obviously I should introduce myself a little bit. I live in Budapest. I have 4 children. O să mă prezint și eu. Locuiesc în Budapesta și am 4 copii. And I will talk about this later on. This is my third and my last project in my life. Și voi vorbi și despre asta mai târziu. Este al 3-lea și de fapt it's not even a prize, my last mission. Este ultima misiune pe care Yes, I don't do jobs and I don't do work. What I do is I get on a mission. Nu fac joburi, nu fac muncă, nu ce fac, mi-asum câte o misiune. And you will understand why this is the last one. And I hope if you are here with us, this is going to be your first, second, or I don't know how many, but this is going to be very beautiful. You'll see why exactly. Și veți înțelege pe parcurs de ce va fi destul de o experiență frumoasă. Okay, and so let's, I don't want to waste any of your precious time, and because of translation, obviously, I need to modify our experience, which you get it, because, I can speak only half left. Nu vreau nici să vă răpesc foarte mult din timpul dumneavoastră și din cauza traducerii o să încerc să comprim esența. Okay, and who was that lady down there who I said, you need to help me because she understands essential oils? Who's that? Somebody was down there with me.
Cine era doamna de jos cu care am vorbit și am zis că te voi ca să mă ajuți pentru că înțelegi uleiurile astea. Who's that? That's you. Come up here. Yes. Like so. Yesterday I was in a. Where was I yesterday? In Brașov. Ieri am fost în Brașov. And I found a lady like her. Și am găsit o doamnă ca și ea. Good. Have a seat here. So now you don't have to stand here. So I'll find somebody like her because there is only a few people who understands what we are doing, and she's one of them. Am fost în Brașov și am găsit pe cineva ca și doamna, pentru că nu sunt foarte mulți oameni care înțeleg, care înțeleg așa cum înțelegem. Okay, so two things that we do and our company does unique. Două lucruri pe care le facem în compania noastră și sunt unice. You see this? It looks like a dinosaur egg, right? Arată ca un ou de dinozaur, așa? But it's not. Dar nu e. What this is a very small bag. You know, this is a picture. This is done through a electric microscope. Dar ceea ce vedeți de fapt este o punguliță foarte mică și poza este făcută printr-un microscop electronic. Okay? And this is a very small bag, and about 15,000 plants on the planet have bags like this. Este un săculeț foarte mic și circa 15.000 de plante au acest tip de săculeț în componență. Now, usually it's about 500 or 700 of the plants that books have been written about. Okay, people, some companies use them, and natural healers use. It's only 500 plants, and we only have 80. Sunt vreo 500 până la 700 de plante despre care s-au scris în cărți și despre care există literatură, dar noi avem doar 80. Now, what our company does the best is we take these bags not in a chemical way from the plants, but in a mechanical way. You will see a short video how. Ceea ce face compania noastră este că ia acest săculeț din plante, dar nu în mod printr-o modalitate chimică, ci printr-un mod care implică doar proces mecanic. Yes. Please help him anytime. He's not going to get offended. Tell them that anyone can help. Anyone can take my place. Yeah, but say it in Romanian. Okay, now what we want to achieve is that once we take these from the plant, what's inside doesn't get hurt and doesn't get modified and adulterated, if you know that word. It's like messed with really bad. Ceea ce încercăm să atingem este să extragem acești săculeți din plante foarte mici, astfel încât să nu fie nici alterat sau să fie afectată integritatea lui prin niciun fel. Okay, so that's one thing that our company does really well. Acesta este un lucru pe care compania noastră face foarte bine. Okay, we make sure once it's out of the plant, not in a chemical way, they go into the bottle straight, no fillers, no additives, no synthetics, no preservatives, none of that. Compania le ia și extrage acest săculeț și pune în sticluțe fără alți aditivi sau alte substanțe suport. Now you think it's easy, but it's not. I'll tell you later on, 99% of the time companies fail at this process, and you'll understand why. Veți crede că este ușor, dar nu este deloc ușor. Vă voi spune mai târziu. Multe companii au încercat să facă treaba asta, dar au eșuat. Now, obviously, our point is that where we are special is that we are going back to nature, okay, like all times. This is the point. This is not like 100 steps or whatever. We are going back to nature the most possible way. Noi încercăm și compania noastră încearcă tot timpul să meargă înapoi către natură. Okay? That's one thing. The second thing that our company does the best. Asta este primul lucru. Al doilea lucru care compania noastră face foarte bine. Okay, that we get these plants from where they originate from, where they are native. That's the map, if you want to see. Aceasta este harta. Al doilea lucru care face foarte bine este faptul că își aduce aceste plante din locurile în care ele sunt originare. Now the combination of these two factors, okay, that they stay as it is, like on the plant, in the bag, and they come from where they originate from, the combination made this company the biggest direct selling company in the past 10 years in the United States.
Cool, huh? Aceste două lucruri, faptul că reușesc să scoată din plantă, să extragă acești săculeți fără să-i altereze și faptul că își originează plantele din țara lor de proveniență, fac ca această companie să fie cea mai mare din acest domeniu. And the best part is that we don't need to give a presentation about that. We don't need to convince you. You just need to try it, and then you see there's something really special about this. How the company nailed these two things. Și ce mai important este că nu trebuie să vă facem nicio prezentare, nu trebuie să vă spunem, doar să le încercați și să vă convingeți dumneavoastră. Okay, so tonight, obviously, this is not the platform, okay, where we're going to go into the details with each plant and each essential oil. We cannot do that, obviously. Astăzi, în seara asta, nu o să mergem și o să vă spunem despre fiecare ulei și că nu o să ne permitem. Okay, at some point, okay, you will help us, with some of the essential oils, so we can say translation. La un moment dat o să rugăm pe doamna să ne ajute cu unele uleiuri și o să mai discutim și din traducere. Okay, so let's get started. Okay. Haideți să începem. So what we do, please help me, from the back and you from the back. Okay, we start with this baby, with the lemon. Now what we do, so what we do always, when we give you an essential oil, okay, rub them together, I will show you each time, and start from here and go closer and closer, and try to get an experience out of it, where you've had this before. Luați o picătură și în palmă, fregați mâinile și pe urmă încercați să le apropiați către nas și să trăiți experiența. That's why I'm trying to get this going. Încercăm să salvăm și din timpul dumneavoastră ca să ne încadrăm totuși în... Now, if you are new here and you smell this, okay, where have you smelled this before, really? Dacă sunteți nou în această experiență și ați mirosit ceea ce ați primit pe palmă, unde ați mai simțit? Where? Come on, I don't understand. Prăjitura bunicii. In grandma's cake. Yes, in grandma's cake. That's very good. I always see people moving with their hands like this. That's what I do. Tell them. De multe ori, da, zice că au auzit de multe ori din multe părți. Now, it's very important, okay, that that this lemon comes from southern part of Italy. Se spune că această lămâie vine din partea de sud a Italiei. Now, let me ask you, for example, with the bushata, see, am I Romania? Or with Hungarian paprika or some of the plants, what happens if you take them out of where they originate from or where they are native and you start growing them, industrially in some other location? What happens to the plant? Dar ce s-ar întâmpla, de exemplu, dacă luam un șețelul sau ardei iute unguresc și l-am duce în Australia să-l creștem acolo, oare ar fi la fel sau ce credeți că s-ar întâmpla cu plant? Yeah, yes, you're smart. Yeah, of course. It's not going to be the same. The ingredients, the active ingredients and the aromatic compounds, nothing is really the same. Nu va fi la fel, nici ingredientele, nici compuși aromatici, nu va fi nimic. Now that's why, please, in your mind, keep coming to that, and I will tell you almost each time where each essential oil comes from the different parts of the planet, because it's very important that they come from there. De aceea vă spuneam și la început că este foarte important ca uleiurile să vină din țara lor de unde sunt originate. Now again, what is special about this essential oil? Ce este special despre acest ulei that you might not have seen anywhere else before?
un lucru pe care nu l-ați observat niciunde până That acum. these bags are gained, not adulterated, not messed with, că acești săculeți nu sunt puleși fără să fie and alterați come from the best location. și vin din cele mai bune Now, locații. citrus, for example, lemon and orange and bergamot, okay, we gain these oils through cold pressing. Citricele, de exemplu lămâia, portocalele, bergamot, din citrice se extragă uleiurile acestea prin presare la rece. This here is about 30 lemon peel. În această sticluță sunt probabil vreo 30 de 300. coși de lămâie. Ah, 30. Okay, now Da, let's see 30 de another one which you recognize. Please start this from far away from you because it's so powerful that you will not recognize it. Lavender. This is lavender. Veți mai încerca o esență acum, este Okay, and hold out your hand like this. I'll show you like this. Okay, and rub it together like this. Okay. puneți pe dosul mâinilor și faceți același proces de plecare a mâinilor și pe urmă îl încercați. Eu nu vreau la... Okay, good. Lavender, good. Okay, everybody has lavender. Toată lumea are lavandă? Now, if you are new here Dacă sunteți noi aici and you smell lavender, și mirosiți lavanda, okay, now you see it's very powerful, right? este foarte puternic, așa? Where would you have to go to have this kind of powerful lavender? Unde ar trebui să mergeți ca să simțiți acest miros puternic? What would you have to do? You would have to go to a field, right? Ar trebui să mergeți And pe rub un it together, câmp de right? lavandă și să luați în mână planta și să o brigați. Now, this comes from Bulgaria and southern part of France. Această lavandă provine din Bulgaria și din sudul Franței. And it is gained through steam distillation. We're going to talk about that later on. Și este obținută prin distilare cu apă. Now, Despre care vom vorbi mai târziu. what is lavender good for? La ce se folosește lavanda? Could you please tell them? Just a few things, come on. What is lavender good for? In Romania. Vă va spune doamna. Primul rând, echilibrează tot sistemul emoțional, creează o stare de relaxare, poate induce somnul, este foarte bun pentru aplicările, tot ceea ce ține tratamente de piele, catifelare, cicatrici vechi. În general, induce o stare de bine fizică și fizică. Fizică și fizică. Sunt un pic emoționată că nu eram pregătită să vorbesc cu așa o audiență. Did you tell them about burn? You know, if you get burn. Arsuri, de asemenea, arsuri, cicatrici. Okay, and about cut, if you get cut, okay, and you put it in there, it stops bleeding. Și oprește sângerarea. Okay, thank you very much. Now, let me just stop for a second because you need to understand that. Trebuie să înțelegeți că What if you get lavender from some other place? Ce s-ar întâmpla dacă am avea lavandă din alte locuri? Now it's very important, okay, that you understand what I'm going to tell you right now. Este foarte important să înțelegeți ceea ce vă voi spune acum. Recently, two of the highest selling products were analyzed. There is one guy, if you are taking notes and speak English, is Dr. Papas. Dr. Papas este unul one of the Come here, of course. Dr. Papas, P-A-P-P-A-S. Dr. Papas, dacă doriți să vă luați și notițe, No, he's on a mission, okay, to catch all companies that are doing bad oils. Este într-o misiune de a prinde toate companiile care fac uleiuri
proaste. Now the chances, if you're buying a lavender from some other company, okay, that at least half of them are synthetic. Șansele sunt că dacă cumpărați orice alt ulei de lavandă de pe piață, cam jumătate să fie sintetic. Now the same thing happened, okay, he randomly selected 2 products off of Amazon that says bio, you know, therapeutic, organic, essential oil. Ceea ce a făcut, a ales aleator 2 produse de pe Amazon, scria că este bio, este pur, este organic. Yes. And now, you know, he's got a very extensive lab, and he actually, on the video, he shows you the lab. What kind of machines he has. Are un laborator destul de dotat și chiar arată în video ce fel de aparatură are laboratorul respectiv. Now, both of the products, 65% of them are synthetic. Surprise! Amândouă produsele, 65% din ceea ce a cumpărat aleator de pe eBay, de pe Amazon, sunt sintetice. And the 35% are different lavenders from different source with bad quality. Iar 35% din produse erau lavandă provenind din diverse părți ale lumii. Now, no wonder why, you know, if somebody, and this is the worst part of it, somebody tells you, well, you know, I have some lavender, I've tried, very good, but, you know, it's nothing special, really bad, because they think they tried, they haven't tried. Așa că să nu vă mirați dacă îi spuneți cuiva despre uleiul de lavandă și ei s-ar putea să vă spune, da, știu, am încercat, în mintea lui va spune, n-am avut atâtea rezultate și nu-i bine. Okay, because the two active ingredients, for example, in lavender is linol acetate, linoleic, two things, doesn't matter, linoleic acetate. Există 2 compuși activi din punct de vedere chimic, există doi compuși activi în lavandă. You can see it on the video that the spike hardly goes out because it's so small. Se vedea într-un video că există un spike or spike? The spike, you know how, există un vârf într-un grafic care de-abia pen. I don't have any pen. Yes. Now it's crucial, and this is why we have 5 million customers. Este foarte important și de aceea avem 5 milioane de clienți. Because if you try this and use this lavender in your home, that's going to make a huge difference. Pentru că dacă încercați această lavandă în casa dumneavoastră, va face o diferență totală. All the things that we shared out of the menu. I've seen a presentation where a professor talked about lavender for 40 minutes straight. Am văzut o prezentare despre un profesor care a ținută de un profesor o prezentare despre lavandă timp de 40 de minute. El a vorbit timp de 40 de minute ce poți face. Okay, this is part of our natural solution. In fact, all of these are natural solutions. That's going to give you a natural solutions to all of our problems. Și asta este partea din natural solutions, ceea ce vă vom da și pentru problemele noastre. Now, the next one is going to be really good. Următorul va fi foarte. You're going to taste this. Îl veți gusta. We've tasted it in Uraga and in Brașov. It's really powerful. It's cinnamon. L-am testat în Oradea și în Brașov. Este foarte puternic. Este scorțișoară. Now we don't have time, obviously, for. In fact, let's do it. Nu avem timp. Evident, dar o să facem. All right. I'm going to go up to you. Are you here? Oh, okay. Well. Okay. Tell me which one is the cinnamon. Spune-mi care este. Spune-mi care din ele este scorțișoară. Which one is cinnamon? Care este scorțișoara din cele două? Come on. Can somebody help me? Okay, now she's ready. Okay, everybody would say, I don't have time obviously, but I could test it with 3-4 people. Are you listening to me? You need to translate. Nu vom avea timp să facem experimentul ăsta pe fiecare din această sală, dar you are very interesting. I know. The reason why, are you guys having fun here? Good. So the reason why, because it's only a slight chance that you ever have the real cinnamon. It's called the cinnamon bark from Thailand. Deci este o șansă foarte mică să ai scurțișoara adevărată. Yes. Din Thailand. You don't have it.
if I give you a mission, go out now and come back in 2 hours and try to find the real cinnamon, you won't. Dacă vă dau o sarcină să mergeți afară să găsiți scurțișoara adevărată, în următoarele 2 ore nu găsiți. You will find this one. It's called the cassia, which is the cinnamon of India or any other place that is not Ceylon. Veți găsi cealaltă scurțișoară care este cea din India, Cassia, yes. Cassia, dar nu veți găsi cea adevărată de proveniență. Now, the real cinnamon has a lot of good qualities, okay, in your home, in your body, inside, outside, everywhere. This one here. Scurțișoara adevărată are calități foarte bune pentru casa și pentru corpul dumneavoastră. Okay, first of all, it's one of the best blood sugar regulator on the planet. În primul rând este cel mai bun regulator de Glicemic. Okay, so de pe planetă. for example, if you have, I don't know if any of you have, you can measure your blood sugar. This one here, only 1 drop can lower it, okay, from 15, 14, 13, all the way down to 6 in 10 minutes. Deci, I don't recommend maybe water. I'll tell you that. Deci scurțișoara poate regla glicemia în 10 minute de la 15 sau 14 până la 6. Okay, now, the reason why we're going to taste it, make sure, this is how we do that. Here. Okay, așa vom proceda ca să o gustăm. And put it on your tongue. Și o puneți pe limbă. It's very powerful. Pe degete și o puneți pe limbă. All essential oils are very powerful, especially this one. Okay, so let's go. Vicky, do you have some? Come on, go on. It's going to take some time. Yes. Come on, have it. Este acesta un ulei esențial slab? It's very powerful. Este foarte puternic. You guys here? Okay. I know. We'd love to have fun. Știu că ne place să ne distrăm. I have to stay for a few hours. I try to do Putea să stăm aici câteva. Okay, so you can actually taste it. It's very powerful, right? L-ați gustat și puteți simți, este într-adevăr foarte puternic, așa e? Okay, but now I could do the same thing with almost any of the essential oils. All of them are at least 50 times more powerful than what you're used to. All of them. Aș putea face același lucru cu aproape oricare ulei esențial de acolo, sunt de aproximativ 50 de ori mai puternice decât orice alt ulei. Okay, and again, I love cinnamon. Cinnamon is the basis of many of our blends. Scurțișoara este baza pentru multe mixuri care se fac cu acest ulei. Basically, 2 areas. If you want to protect your body, okay, inside, outside, okay, from bacteria and from inflammation, a lot of things, it's a really good essential oil for that. Dacă vrei să-ți protejezi corpul, atât pe interior cât și pe exterior, împotriva bacteriilor și altor germeni, scurțișoara este un ulei foarte bun. It's a very good bacteria killer along with clove. That's the cuișoara. Este un distrugător de bacterii foarte bun împreună sau I can show you that in a second. Cuișoare, uleiul de cuișoare. On the other hand, okay, if you take this a few drops a day, it will regulate your blood sugar and you will not crave, okay, junk food like chocolate and sugar.
okay, your craving will drop hundreds of %. Pe de altă parte, dacă luați 2-3 picături pe zi, în fiecare zi, vă va regla nivelul glicemic din sânge și nu veți mai avea acea nevoie de junk food sau de alte mâncăruri. Dulce. Please remember, one of the problems that we are having, you know, as a westernized people, okay, is the type 2 diabetes, right? O boală mai modernă, o boală care o întâlnim destul de des, este diabetul de tip 2. And now in Hungary we started having documented cases, okay, with type 2 diabetes and how you can use cinnamon bark for that particular problem. Iar în Ungaria există deja studii documentate despre acest tip de diabet și cum se poate folosi scorțișoara. Now, if you blend together cinnamon, dacă mixați împreună scorțișoară, wild orange, wild orange este portocală sălbatică. okay, clove, Puișoare, right here, puișoară, and rosemary. și rozmarin, Rosemary right here, rosemary. Okay, and one more, that is eucalypt, și eucalipt. right here. Now, if you blend this together, Dacă se amestecă aceste uleiuri, okay, do we have one of these packs? Okay, this will become, acesta va deveni okay, a very important natural solution. o soluție naturală foarte importantă. This baby here, Această minune. On Guard. On Guard. On Guard is the best protective blend that you can have from Mother Nature. On Guard este cel mai bun blend protector de la mama natură. I'll show you a picture. Don't drop it, come on. I'll show you a picture. Vă voi arăta o poză. This was done by a 14-year-old child. Acesta a fost făcut de un copil de 14 ani. Okay, what this is? Ce este asta? Okay, these are 4 plastic containers. Sunt 4 containere, recipiente de plastic. Before closing the containers, here there was 4 samples in the middle from a chicken cage. Înainte să închidem aceste containere, în mijloc au fost 4 probe de găinați. Come on, chicken crab. Okay. Yes. Okay. And before that, closing again, this one here and this one here. This is a control, so there's nothing here. This one here drops around the usual things that we use for antibacterial, like Clorox, Forceps, Domestos, Skipo. This one here. În acestea s-au pus picături de substanțe care se folosesc de obicei pentru îndepărtarea bacteriilor. Okay? Yes. Dezinfectante. Now, cealaltă este proba de control. Yes. Now, what do you think this one had the same amount of drops? Ce credeți că a avut aceasta în același număr de picături? On Guard. On Guard. Now you see here, this white here obviously is the bacteria. This white here. Vedeți evident aici cele albe sunt bacterii. You know, I don't know how many days, maybe a week. You know, a dark place. O săptămână, la You know, from a chicken cage, bacteria start. din găinați, bacteriile au început să se dezvolte. See it for yourself how effective nature is. Look at that. Și vedeți dumneavoastră cât de eficientă este On Guard. On Guard. On Guard. Now, you can try this, but before trying, let me wake you up with something, okay? Puteți să încercați asta, dar înainte să-l încercați, aș vrea să vă trezesc puțin. That is called rosemary. Se numește rozmarin. Okay, rosemary is an incredible essential oil. Do you know much about rosemary? Okay. Tell them this. Vă va spune câteva vorbe despre Rosemary? rozmarin. Okay, now you're gonna be surprised. Who's new here? Are you here? Cine este nou aici? Who's new? Okay. If you could come here, please, there. All right. Now, rosemary, it's just like with a lot of other essential oils, it's totally underutilized. We're not using any rosemary. We're not.
Look at my translator. Da, îl folosim mult prea puțin față de beneficiile pe care le are. Okay. Now, this is one part of our Angar blend. Și este parte din mixul Angar. Okay, we're going to give you this. So I'll give you one drop, rub it together, and smell it. Again, that was powerful. Again. Okay, and maybe you might want to put it here. Put it here. Very good. Okay, how is it? How was it? Is it refreshing? Is it powerful? Okay, now say it for yourself. You can actually share what you want. You can share it with the rest. Drop it together. Okay, now on guard, obviously, you know, if you have, again, if you're here, this is one of the most important part of our natural solution. Why? OnGuard este unul dintre cele mai importante dintre soluțiile naturale pe care le oferim. Because this is really good, okay, for any protection against virus, bacteria, any kind of infection. Pentru că este cel care este foarte important să ne protejeze cu tot ceea ce înseamnă infecții, bacterii. Very effective. Și acționează efectiv și imediat. Now we will taste this. Îl vom încerca. Okay, but before that, the question I know you are thinking: how are we using these essential oils? How are they effective from inside outside? One drop here on my how? Îl vom încerca și cred că vă puneți toți întrebarea cum este mai bine să folosim aceste uleiuri esențiale, topic, extern, intern, să luăm o picătură, două. Now, for that, let me just show you one picture. It was done in the city of Pécs in Hungary. Să vă arăt o poză făcută într-un oraș în Ungaria. Most people are surprised how fast these essential oils act in your body only if you put it on your skin, on your scalp. Cele mai multe persoane sunt mirate de cât de rapid acționează uleiurile esențiale dacă sunt luate This beautiful blend, it's a blend again. We don't have time to list out all the ingredients just like what I've done with OnGuard. Acesta este de asemenea un blend, un amestec de uleiuri. Nu o să avem timp să vorbim despre fiecare ulei care se află în el. But this one here is one of our favorites. I'm pretty sure in Romania you love balance, right? Everybody loves balance. It's one of the best blends. Dar este unul dintre cele mai iubite și aici în România. Yes. Balance. Balance. Now this actually brings a harmony and the balance to your system, your mind, your body. Don't do it yet. It's confusing. Hey. Acționează asupra și echilibrează sistemul nervos. Okay, now, just see this one blood drop analysis here. Aici avem o analiză de sânge. Have you ever seen blood drop analysis? Ați văzut vreodată, sunteți familiarizați cu procedura acestui tip de analize? So pretty much, you know, you go into the doctor and whoever does it, okay, they get one drop of blood and they analyze it under microscope. And this one here, okay, you can see that all the red blood cells are stuck together. Și vedeți în această analiză că toate celulele roșii sunt apropiate. Now, one drop
Okay, this person who did the test on this 44-year-old male, Această persoană pe care s-a făcut analiza, un bărbat de 44 de ani. okay, he had this person take off his shoes and his socks and one drop on each tapa. Acestei persoane i s-a aplicat o singură picătură în talpă. One minute later, another drop of blood was drawn and analyzed. După încă un minut a fost luată, recoltată o altă picătură de sânge și s-a făcut din nou analiză. Now, do you see any difference? Do you see? Look at Să that. vedeți diferența. Look at what happened. Just one drop on each tapa. Cu o singură picătură aplicată în talpă. Now, this is how fast these essential oils go into your bloodstream. Acesta demonstrează cât de rapid intră uleiurile esențiale în sistemul transmisie. If you put it on your tapa or on different places like here, on this part of your neck, Este aplicat în talpă sau la ceapă, or here, your pe temple, gângule, okay, wrist, în zonele de puls, la okay, figura they go mâinii. really fast. So, for example, in on guard, De exemplu, cu un coar, okay, you can use it all possible ways. puteți să-l folosiți în toate tipurile, extern, intern și topic. But just like with 90% of the essential oils, you can have a glass and one drop into the glass and drink it. Cu 90% dintre uleiurile esențiale puteți să faceți acest lucru, să le luați inclusiv intern într-un pahar cu apă. Now, we have been using essential oils for thousands of years, but not consciously, and you need a lot of plants. For example, you know, for a peppermint tea, you need a lot of leaves to get these essential oils out of the leaves. De mii de ani se folosesc uleiurile esențiale, chiar dacă nu în mod conștient. De exemplu, atunci când bem un ceai de mentă, avem nevoie ca acele frunze să fie însăculețe, să putem extrage beneficii. Whereas one drop from our peppermint equals about 25 or 30, at least 25 or 30 cups of peppermint tea. That's how effective they are. În schimb, uleiul esențial de peppermint echivalează cu cel puțin 25-30 de cești de ceai. So obviously people don't understand, so you can't tell 20 drops, you know, and you can't have that. De aceea, mulți oameni trebuie să înțeleagă că nu este nevoie să aplice picături cu nemiluit. Now, the on guard, you can smell it or taste it. Remember, it's a mixture of a lot of powerful things like clove, and so it can be very powerful, but if you want, you can taste it, you don't have to. On guard? Dacă doriți, un guardul se poate lua și intern, puteți On guard? testați. Yes, I know I don't have the balance, sometimes I miss it, but we can do both. So, Uleiurile despre care am vorbit, frișoare, yes. morțișoară. Our company actually makes our toothpaste out of this, on guard. Există și o pastă de dinți creată pe baza acestui Or any house cleansing. și o gamă de produse pentru menținerea locuinței. Mickey, you have on guard? Imunitate. Ongardul. Imunitate. Virus. Bacterii.
Now please remember, okay, that it's very powerful. That's why we use it, okay? For example, it's part of our toothpaste. Să vă aduceți aminte cât este de răspres ca mișul de folosim și se află în pasta de dinți. You can make some candy out of this. Puteți să folosiți și niște bomboane caramele făcute tot în pasta. Yes, okay, because if you go into a place where you know that maybe on an airplane or where you can catch something, this is one of the most powerful protection you can have. Dacă mergeți într-un loc, de exemplu, o călătorie cu avionul sau într-un loc unde știți că s-ar putea să fiți atacați de bacterii și Also, we have our washing liquid and avem de asemenea lichidul concentrat pentru house cleansing, 100% natural. 100% naturale. Now, one of the missions of the company is to get rid of all chemicals. Una dintre principalele misiuni ale companiei este să îndepărteze orice compus chimic. Now, you can see that with a product like this, you can get rid of chemicals. Și cu aceste produse, 100% sunteți siguri că nu o să se atingă de dumneavoastră. And the second one that I have referred to is a natural solutions, meaning a healer at every home. Și cea de-a doua și de asemenea importantă misiune este cea despre care am mai pomenit. Încercăm să aducem un vindecător în fiecare casă. What we would like to reach, so for example, I've been using these oils now almost for a year. Și ceea ce vrem să atingem, ca de exemplu cazul meu că folosesc aceste uleiuri de mai bine de un an. And we become experts pretty much, you know, even in such a short time in a year, you know exactly if something's going on in your family, you know what to use. Și pe măsură ce le folosim, devenim experți în ele și atunci când ceva se întâmplă în familia noastră, știm exact ce să folosim și când să aplicăm. So I'm going to show you a few more and then you understand how complex, you know, a home can be with these natural solutions. You can, any problem occurs or you know exactly where to reach, what to use. O să vă mai arăt câteva ulei, ca să vă dați seama cât de complexă este această ofertă și sunteți care nu pot să știți exact ce uleiuri pentru ce să folosesc. Now, before that, let's see how we are gaining these oils, how the process is and what the sourcing is. Înainte de asta, haideți să mai vorbim o dată despre cum se obțin aceste uleiuri, care sunt sursele și procedeele. Wintergreen? You have wintergreen? You have wintergreen? Nobody has wintergreen. This is the back. Oh, look at her. Okay, if you could help me in the back. Hold on for a second, because I got to show you. Now, this is one of the most beautiful and most unique essential oils that we have, for several reasons. Acesta este unul dintre cele mai minunate uleiuri esențiale pe care le avem, din mai multe motive. This comes from Nepal. Vine din Nepal. And we will see the sourcing video, just some part of it. Și o să vă arătăm un video despre cum se obține. This is one of the best thing you can put on your body when you have some muscle ache. It is good for loosening your muscle, your joints, any aches. This is called wintergreen. Este unul dintre uleiurile care se aplică atunci când aveți o durere în general, o durere musculară, o durere de articulații, ligamente. Okay, so what we are going to do, okay, stand up just a second. Okay, I'm going to put some on your hand. First of all, see the color, because if you're an expert, if you, for example, a pharmacist, you've never seen one organic, only synthetic. This is another mission, you will never find an organic, just only synthetic. Și ceea ce vă rog să observați, mai ales în cazul în care sunteți specialiști, este culoarea. Niciodată nu o să vedeți această culoare decât la uleiurile organice, ceea ce până acum sigur nu ați întâlnit. So watch the color, and then once I put it on your palm, put it on your neck, and 6 times, really hard, rub it in there, and then start smelling. You can actually taste it too. Puneți în palmă, apoi de 5-6 ori aplicați energic la ceapă, după care puteți să și mirosiți să inhalați. 4 or 5 spots, and then smell it, you can taste it, okay? Isn't that beautiful smell? I know it's great, okay. So do the same thing. Ăsta nu l-am. Mai am de lăsare.
like a little bird in the nest. Put it on your neck. Your neck, yes. Stand. Okay, thank you so much for Okay, you have someone ready? Have you had the name? You can. You can just try this. Have someone ready? You've had someone ready? Ciao, ciao, ciao. Okay, probably you already start feeling it, right? Okay, please focus on one thing first. Vă rog să fiți atenți în primul rând la următorul. Now here, you see the location is very beautiful, right? Vedeți locația care se poate frumoasă It's Nepal. în Nepal. Now, let me just stop for a second now because you're listening. Și să acum îl opresc ca să pot să vă And this is povestesc. crucial that you understand why this company is so unique and why it's almost impossible to duplicate. It can be, but it's really tough. Și este important să vă spun ca să înțelegeți de ce această companie este de necopiat. Okay, now, just this is what's happening all over the world. Aceasta se întâmplă peste tot în lume. If we decide, because we're good people, you know, we decide, you know, we have some money, she's an expert, let's create a company here and let's use wintergreen in our product, or let's have an essential oil wintergreen and market it in Romania. Și să zicem că suntem noi doi care avem un pic de bani și decidem să punem pe picioare o companie și să folosim produse fabricate pe bază de wintergreen. Now, what are we gonna do? Ce o să facem? We're gonna probably get on the internet, see, you know, sources. Și o să începem să căutăm probabil pe internet sursele de unde ne putem aproviziona. Now, what is going to happen in 99% of the time? Ce o să se întâmple 99% din cazuri? If we are conscious at some level, okay, we're not going to be making our decisions based on price, but most of our cases, people will make decisions on price. How much is a liter of wintergreen that we're ordering? Dacă avem puțină conștiință, nu vom fi ca acele persoane care caută doar în baza prețului. Still, we're good people. We want to have a good we want to have a good product in Romania. Suntem persoane bune și ne dorim de asemenea să avem un produs bun și eficient. Now we order and it arrives. Ne vom comanda și ne va ajunge. We have zero idea what that is. Și cunoaștem exact zero despre ceea ce va ajunge. We don't have the lab, you know, a lab, if you see Dr. Papa's video, a lab, that's about $300,000 or euros at least to have a basic lab where we can analyze everything. Nici nu avem posibilitatea să le analizăm, pentru că pentru a avea un laborator care poate face aceste analize ar costa minim 300.000 de euro. Okay, and we're good people, it's 99% chance, and that's actually that our oil is somehow adulterated. Și de aceea este o probabilitate de 99% ca acest ulei să fie contrafăcut. Okay, you know why? Because if you are ordering 10 liters, and there is nobody's watching, let's add 1 liter or maybe 2 synthetic, nobody's gonna see that, right? But still, you gain 20% on price, right? Pentru că în mod sigur cei care ne vor trimite din cele 10 uleiuri care ar trebui să ajungă, sistemul bun, nu-l controlează nimeni, haideți să adăugăm 2 litri de sintetic. That's what all companies do. Aceasta o fac majoritatea. Now, doTERRA doesn't. doTERRA doesn't. doTERRA nu. The founders, and you see we have about 50 of these sourcing videos. You see the founders in almost all videos.
dintre asociații fondatori ai companiei doTERRA tot timpul controlează sursele din care se aprovizionează. Instead of what I just shown you, we are good people, and what we know how it works, so I sent her to Nepal. Please go to Nepal for about a month. Și atunci se întâmplă că îi spun, tu te duci în Nepal și controlezi efectiv ce se întâmplă acolo. Are you counting the investment already? Nothing happened. Ce investiție presupune? She's going to Nepal. Ea va merge în Nepal. Okay, she picks the best possible site by sending different analysis back to the lab. Which one is good? Diferite mostre pe care le va trimite laboratoarelor pentru analiză. And she gets to know all the producers in person. Va cunoaște toți producătorii în persoană. Okay, and then she has to see the whole process from the trees, okay, to the distillator, and what comes out, she has to grab it because that's the original, that's the footprint. Și va trebui să cunoască tot procesul începând de la recoltare, la distilare și până la produsul final. Okay. Acela va trebui să-l ia și să-l aducă acasă. Okay, and now she has to wait for another distillation because there's probably 2 or 3 distillation that will give you an average of what the oil is. So other days, other week. Just wait for a second. Close everything, and I have 3 samples. Și va trebui să fac asta de 3 ori ca să vă obțină o medie a produselor obținute după distilare. I fly back to the lab, Se va întoarce la laborator, which you don't have. pe care nu-l avem. But anyway, I fly back, okay, and now we have the samples. Și în acel moment în laborator avem mostrele. We know exactly what that is because I've seen everything through. I grabbed the oil, has not been adulterated. This is a sample from a tree. Credem că suntem siguri pe ceea ce s-a obținut pentru că am văzut tot procesul. And then when those people from Nepal are sending their products, what we have to do, we're just matching this footprint to what they are sending. And if there's any mismatching, you know, over the amount of 0%, whatever, something's wrong. Something's wrong. Și din acel moment, orice cantitate care va sosi din Nepal va trebui doar să o comparăm, să o împerechem cu mostrele pe care deja le avem și ne vom da seama dacă sunt diferențe de concentrație. Now, this is what I call sourcing. Now, do this with 80 oils. Asta este ceea ce eu numesc căutarea surselor. Și e foarte greu de făcut pentru 80 de ulei. You're gonna see that it's so simple because the more simple something is, the better. You know exactly how nature works. Și de aceea căutăm lucrurile simple, pentru că sunt cele mai eficiente, cele mai bune. Okay, so now obviously doTERRA has a very good intimate relationship with every sourcing site and with the people. doTERRA are o relație foarte bună cu producătorii și de uleiuri din toată lumea. It's just really amazing, you know. It's really amazing. So you can see this is the wintergreen sourcing site. It's pretty cool. It's free from any industrial steps in the growing and also in the distillation. Și acesta, de exemplu, este un video care arată modul de obținere a uleiului wintergreen. Puteți vedea că nu se află niciun fel de compuși chimici începând de la cultivare până la distilare. Okay, now just see the distillation for yourself. This is how it works. Look at that. Și acesta este modul în care se distilează uleiurile esențiale. That's actually the founder of the company. He's at the site. He's at the sourcing site. Și acesta este unul dintre fondatori companii care se află la fața locului. Look at that. This is how it works. No industrial chemicals, nothing. Just really simple process. Look at that. There you go. That's the beauty of that. Look at that. See? That's what you have on your neck, right there. Do you feel it already? Do you feel it? Okay. Now, obviously, it's an incredible thing that this steam distillation, when it is not, when we understand how to do that, and when it works. That's the most beautiful gift you can have from a plant. Și atunci când înțelegem modul în care se obține uleiul din distilare la apă, ne dăm seama că este cea mai bună modalitate de a obține ce e mai bun în plantă. What an essential oil is. Remember the bag? Aduceți aminte de săculeția aceea despre care vorbeam la început. What's inside chemically? That's somewhere between an alcohol and a lipid, like a fat.
is somewhere, chemically it's between alcohol and lipid, somewhere there. Ceea ce se află înăuntru putem spune că este o combinație între alcool și grăsimi. Okay? Not too many experts understand what that actually is and how to use that. So it's pretty much in early hours worldwide that we are starting using essential oils. In fact, those who have been to Utah last month, okay, you know that the company is creating the first hospital, and this is what they're going to be using. Suntem la începutul perioadei în care, la nivel global, încep să fie din ce în ce mai mulți experți în uleiurile esențiale și compania doTERRA este unul dintre pionieri. Practic, acum se pune pe picioare și un spital în care se folosească aceste produse. Okay, that wintergreen, what's on your neck? Uleiul de wintergreen pe care îl aveți pe ceafă Is the basis of our deep blue product for joints, muscle. I'm sure you have stories. I'm sure if somebody gets up here, everybody has stories with this. We're using that. Este baza gamei Deep Blue, care se adresează celor care au dureri de orice tip, musculare, articulații, ligamente și precis în sală sunt persoane care pot mărturisească experiențele lor. Wintergreen is in any product where an anti-inflammation is so critical. For example, wintergreen is in our toothpaste. Și wintergreen este și baza produselor care trebuie să aibă componențe anti-inflamatoare. De asemenea, se află și în pasta de dinți. It's very important that you are not using a toothpaste that has fluoride in it. Este foarte important să nu mai folosiți paste de dinți care au un conținut Fluor. This one is On Guard. Remember On Guard? All you people, On Guard? Aceasta este pasta de dinți On Guard. You must try this. Trebuie să o încercați. Toothpaste based on essential oils like cinnamon and clove and wintergreen and go on. That's what I call. Este o pastă de dinți care conține puișoare, scoțișoară, wintergreen. Trebuie să o încercați. Now we have two oils that are so essential in our home. One of them is the king of oils. Acestea sunt două uleiuri foarte importante, esențiale pentru casele noastre. Primul este regele uleiurilor. The other one is also a must-have. It's a tea tree, Melaleuca. Și al doilea este de asemenea unul extrem de necesar, cel de arbore de ceai, Melaleuca. Now, this Melaleuca is usually a shock for somebody. If you are using tea tree, you're going to be surprised how a real tea tree is from Australia. Dacă îl folosiți, o să fiți surprinși de cum este uleiul esențial de arbore de ceai din Australia. Okay, any of you are using tea tree, like for somebody who's new? Cineva folosește ulei de arbore de ceai deja? Anyone? You are? Where's my tea tree? Hold on. Oh, I have mine. Beautiful. I'll introduce you here. Oh, here it is. A stick, a tea tree stick. Stick. Okay. Now we have these sticks. Oregano. We need the tea tree. I had it yesterday. Disappeared. So yesterday I had it, but now I don't have it. Remember, don't get confused. We have the pure essential oils. It's in its purest form. Să nu creăm confuzie, avem uleiuri esențiale individuale și în formă concentrată. One drop can make a huge difference. Unde o picătură este foarte puternică, face toată diferența. Okay, and we have the blends of those individual single oils. Avem mixuri, amestecuri, blenduri de uleiuri esențiale. Okay, and we have, when the company pre-mixes it for you with very pure fractionated coconut oil so you can spread them better. Și avem de asemenea și produse deja diluate cu ulei fracționate cocos pentru o aplicare mai comodă. And it's really good, especially with tea tree, because tea tree, it's much better if you spread it on your skin. Este și cazul uleiului de arbore de ceai, pentru că este mai ușor de aplicat pe piele, pe zone mai Okay, can you tell them a little about tea tree? Este un dezinfectant foarte puternic. Tea tree is really good. So you must try this. I don't know, yesterday I had my stick, it's really such a stick, very good. Now, you need to, I'm going to give you one drop, okay, and spread it on your skin and smell it.
Who's familiar with tea tree? Cine este familiarizat cu uleiul de arbore de ceai? This one? Yes. No, somebody from De la who's alte new. companii Somebody who's aveți new. Ah, nu. Poate ați mai încercat cu un Because it ulei is- de arbore de ceai. This lady. Oh, you are? Okay, try this one. Bine, am folosit și de la alte companii. Asta. She knows that one. Okay. Bine, dar părerea mea e mai bine cineva care e nou. Pot să trec eu pe partea alaltă. Ori aici, da. Any skin problem? Toate problemele de piele, antimicrobian, bactericid, da, de asemenea, paraziți, candida. La paraziții oregano. Oh, you have the stick? Okay, that's Da, dar e mai slăbuț. Oregano e mai tare. Pentru deparazitare, oregano. Hmm? Da, da. Și nu mai mult de 14 zile. Mă mai mișc. Mi-am mulțumit. Okay, so did you hear? Did you tell them? Okay, very good. It's the now tea tree is really the essence of the skin and also any bacteria. Yeah, parasites. Yes, anti-parasites, which is a big problem. Uleiul de arbore de ceai este cele pentru toate problemele legate de piele, de asemenea este și și antiparazitara. Yes, you know, again, I just want to tell you, this gathering here is not about learning. We have different forums for that, different platforms that you need to come back and learn how to use this, exactly how to mix them, what kind of problems. So those trainings are going on. Întâlnirea noastră din această seară nu are ca scop să vă învețe cum să folosiți fiecare ulei, în ce combinație, în ce cantități. Pentru astea sunt seminarii care ulterior se fac în So the only reason we are meeting here, so you would know this is really something special, very powerful, and then we'll give you some samples so you can use them. That's why we're meeting tonight. Ne-am întâlnit aici ca să știți că există aceste soluții naturale, importante și binefăcătoare și să puteți să le încercați. Over the weeks and months, you're going to become an expert on oils that you can use it on yourself, your friends, your family. Huge change you can bring to the community, I'm telling you. Și în câteva săptămâni și luni veți deveni fiecare la rândul vostru expert în cum puteți folosi uleiurile esențiale pe voi înși și pe cei apropiați. Now the king of oils. Acesta este regele uleiului. Now this is frankincense. Uleiul de tămâie. Now frankincense, okay, this one comes from Somalia. That's the best one. All tribes in Somalia are providing for doTERRA now. They dropped all other companies. Se obține din Somalia și întreaga producție de ulei esențial de tămâie este cumpărată de doTERRA. Now frankincense is a tree raisin. You know what it is? Este o rășină. Okay, and this has been around for thousands of years, and somehow it died out. Probably the reason why, and now it's coming back major way into our lives. Efectele sunt cunoscute de mii de ani, pentru o perioadă a dispărut ca și vizibilitate și utilizare, dar acum revine în forță. This oil is absolute must in our everyday life. That's how powerful this is. Remember, this was in the Bible. This is what Egyptians used. People and countries fought for the sourcing sites of raisins for thousands of years, and we forgot it. Este un ulei important și necesar să fie în fiecare locuință. Este uleiul despre care se pomenește și în Biblie, pe care l-au folosit egiptenii și pe care pe vremuri popoarele se luptau care să-l aibă. You can actually see the studies now. It's becoming a medicine. Okay, in many countries they declare it as a medicine. În
În foarte multe țări este recunoscut ca și produs medicinal. Okay, what it does actually, if you go and do your research, you can find it on internet in German, in your own language, probably in English. Dacă găsiți, puteți căuta pe internet și să găsiți studii în engleză, germană, franceză. This is the basics of the gene therapy, both in prevention and also in healing. Este uleiul de bază în terapiile holistice. That's why yes. Și anti-îmbătrânire. It's a gene therapy. Yeah. You know what gene? You know what gene is? Can you please help with gene therapy? Genome therapy. Yes. What this does, okay? It finds, first of all, that's why our company made a product called DDR Prime that you can take internally, night and the morning, because it ensures the proper duplication, how your genes are producing cells and how your genes are producing another structure of genes. Avem și un produs pe baza acestuia de DDR Prime, de la fiecare dimineață și seară, și ceea ce face este ca genele din corpul nostru să recunoască și să duplice doar celulele sănătoase. On the other hand, when it comes to healing, for example, tumor and cancer, atunci când încercăm să vindecăm, de exemplu, cancerul sau tumorile, you can find on the internet studies that the medicines, so the medical industry, the medical community, veți găsi studii în care comunitățile medicale, okay, they've done a study and they don't know how that Tamina can find, okay, those cells and the DNA structure that is producing faulty cells like tumor. And it copies the healthy cell's DNA structure on the faulty cell and it heals it. They don't know how. Aceste studii medicale demonstrează, deși încă nu au ajuns să știe cum funcționează mecanismul, prin care tămâia influențează ADN-ul și îl face să duplice doar celulele sănătoase. So there's a huge revolution going on with Tamina. Huge revolution. Și este o revoluție în lumea medicală în ceea ce privește utilizarea uleiului esențial de tămâie. doTERRA has been using this for 10 years now, almost 9 years. doTERRA deja a pus pe piață și it's the basics of many of our products because that's how good it is. It's really good for the skin, one of the best, you know, anti-aging that you can put on your skin, wrinkles and inflammation inside. You probably can tell them. Also, it's one of the best things that's for your mind. There is a reason why all religions are using this. All, you know, sacred religions are using this in your mind. Yeah, on the other hand, right here. Okay, good. Do you know this? If you can, any of you has any more knowledge of the Vienna, because we can tell them. De la proprietățile dezinfectante, anti-îmbătrânire, emoliente, calmante, anti-inflamator. Cine are dureri de spate foarte puternice, am experimentat, sau de genunchi sau orice parte a corpului, aplicată tămâia pe zona respectivă, trece durerea în câteva minute. Deci este și intern, da, și intern se poate lua, sublingual, da, sub limbă, 2 picături pe zi, ajută foarte mult organismul și în detoxifiere, antiinflamator. Deci oricum durerea trece foarte repede când este aplicat în zonele dureroase. Dureri de genunchi, articulare, spate, cap. Yes, and I don't do that. I only just a little bit about the mission. I do that. Now the Tamina is.
base of our face band treatment. We saw here. Baza pentru tratamentele faciale este acest produs. I came from, after 13 years, I came from a very big company who had been doing very successfully skincare, anti-aging. Eu, după 13 ani, am mutat de la o companie care se ocupa în principal cu produse anti-îmbătrânire. No one can come close to this, I'm telling you, because this is what nature offered, and there is no, you don't need to create anything, nature has already created it, right here. Și niciunul dintre acele produse foarte bune nu se apropia de acestea, nici măcar se numește Immortel. Immortel, yes. Este ceea ce natura ne oferă și nu trebuie niciodată să încercăm să înlocuim soluțiile naturale. Okay, now we have these, obviously tonight we don't have the time to go into all of our plans. I'm just going to give you, share 2 plans with you. Nu putem în această seară să povestim despre toate uleiurile și toate amestecurile de uleiuri. Am dau doar 2. I call these the 3-minute miracles. Unul dintre acestea eu îl numesc miracolul celor 3 minute. One of them, if you have any stomach ache or any tummy ache, Durere de stomac, probleme please tell them. Okay, listen to her. Știu că există multe persoane cu probleme la stomac, arsuri puternice. Eu am fost una dintre ele și mi-am rezolvat problema cu acest zidezen aplicat pe stomac, pe piele, topic, 2-3 picături dimineața, seara sau de câte ori e nevoie pe zi. Direct, fie 2-3 picături în apă, La adult direct. sau mai celule pline cu ulei, ele se pot și ingera, și uleiul pui topic pe stomac, pe piele. Extraordinar de bun. Inside and outside. Dispare arsurile și îți reglează tot. Dacă ești constipat, dacă ai diaree, este cel mai bun. Thank you so much, Usman. So this is one of our magic products because people have stomach aches, unfortunately. Are și ghim. Deci are și ghimbir. The other one is the breed. Okay, stuffed nose, okay, and all kinds of respiratory problems. You know, if you have any the nose drop problem, you know, a lot of people are suffering from nose drop addiction. Multe persoane suferă de dependența de produse pentru sprayuri natale. Sunt dependenți de olii, picăturile de nas, cu acest brit am scăpat de această dependență. Și sunt foarte mulți care ani de zile, și eu am folosit ani de zile olin și cu acest brit este foarte bun. Yes, and the last one is the anti-headache, migraine and headache product, the best one. Pe care îl prezint este plen și anti-dureri de cap. It always works. Se numește Fastens. Always. Does anyone have any headache now? Este cineva care are o durere de cap? You have? Această sală? Okay. Anyone headache? Stand up. This is the best product. Makes your head reason. Natural solution. Well, last oil we're going to use now, the last one, and then I'll tell you which one is that? Which one are you using? Okay, for headache? Good. Yeah. You're going to feel it, I know it's really powerful, man. Yeah, okay, it's good. Okay, now, the last oil we're going to use is one of our favorite, and then I'll tell you exactly
what it means, okay, if you're on a mission, instead of just doing something because you have to, what it means to be on a mission. Prezentăm un ultim ulei, după care o să povestim un pic despre ce înseamnă să fii într-o misiune sau doar să te ocupi cu ceva. Now this is our favorite one. This is a emotional. We have zero time to talk about our emotional oils, but these essential oil blends have great, huge effect on your emotions. Acesta este favoritul nostru. Din păcate avem 0 minute ca să vorbim despre uleiurile emoționale. In Budapest we have a 2-day full training from 10 a.m. till 6 p.m. 2 days only about these 6 oils. How you can use them and control your emotions. Very powerful. În Budapesta, de exemplu, avem seminarii de 2 zile, de la 10 la 4 jumătate, doar despre aceste 6 uleiuri care te învață cum să te echilibrezi emoțional. Now we'll take one of them now and we'll use one of them. It's a motivation. It's really, it gives you some excellent emotional power of creative thinking, of everything's possible, a good feeling. Let's motivate. Și o să încercați acum blendul Motivate, care este un ulei So the way we are going to use it, sorry. O să aveți senzația că totul este posibil și... The way we are going to use it, okay? Right here, okay? And put it 4 or 5 times and then put it on your neck, okay? 4 or 5 times, don't stop, okay? Best oil we have. Sau? E a meu. Și nu vreau să mi-e comandă. Oh yeah, no, yeah, I know. We have some Yes. Inhaling, 4 or 5 times. Oh, yes. Right? Da. That one's good? Deci să înțeleg că mă duc la întâlnire, mă dau cu ăsta. Cu ce vrei tu, te dai. Păi cu pisă niciun caz. Sau motivate. Because it goes to your cortex, you understand? Smell goes to your cortex, your brain doesn't modify smell. It has an incredible effect on your limbic system. You understand limbic system? Se duce. Da? Nu pătează. Eu le folosesc ca și parfumuri. Păi am și să mă dau cu să altceva. mai dai cu parfumul, să dai cu ăsta. Care îmi place? Îmi place share. Veselie. Aici îmi place. Și mie îmi place ăla. Și motivate. Și astea deja sunt ulei de cocos Da, fracționat? gata, da, sunt gata pregătite. O să mă dau un pic? Da, liniștită. Pe inimă să te dai cu vorbire. Cu toți avem nevoie să iertăm și să ne iertăm. Corect. Am văzut că trebuie le-am? Le-am aproape toate care le-au prezentat el. Pe toate le-am. Mă dau pe o știință să le știi, să le folosești. Când vezi? Eu am făcut cursul. Vă povestesc eu. Adriana știe. I just wanted for your own good because Încerc să vorbesc și pentru binele dumneavoastră, ca să fie mai repede. So last week I really want to tell you something really incredible that happened and will happen here. Și în sfârșit vreau să vă spun despre ceva incredibil care are loc și va avea loc aici. First of all, you need to understand that we are doing something that has already been done, and that's really good setup, and we don't need to invent anything. Ceea ce vreau să înțelegeți este că facem ceva ce s-a mai făcut deja.
și ne ajută pentru că nu trebuie să inventăm nimic. This company has surpassed all other direct sell companies that you will, just like all of us, you will get it from London or from Amsterdam straight from the company. That's a direct sell. Okay, you can't buy it in a store. That's a direct sell company. That's the definition. Compania doTERRA a depășit deja toate celelalte companii de vânzare directă din domeniu. Okay, it has surpassed all companies in America in 9 years. În 9 ani a depășit toate companiile de vânzare directă și network marketing din Statele Unite. Okay, companies that had been around for 50 years. Companii care poate erau pe piață de 50 de ani. So within America, where this company is pretty much doing most of its volume, no other company has ever done what doTERRA has done. Și în Statele Unite, unde majoritatea companiilor își bazează cifra de volum de vânzărilor pe Statele Unite, o companie n-a reușit ceea ce a reușit doTERRA. I think you know the answer, right? Și cred că știu răspunsul de ce. Because they are doing these two things much better than anyone else, and then we are. All your senses pretty much are involved when you are getting to know the oils. It's really amazing. You don't need the marketing. Pentru că faceți cele două lucruri cele mai importante pentru vânzare directă, nu aveți nevoie neapărat de marketing, simțiți imediat diferența în momentul în care încercați uleiurile. I can tell you, so what the future will be, you will see this, okay, everywhere, you know, in 5, 10, 20 years, each home will have at least one essential oil. Every single home will have. Și în viitor, într-un an, în 5, în 10 ani, o să vedeți o astfel de trusă în fiecare casă. Peste tot va exista. People will carry it, okay? Because people will carry this. Oh, I have some sudden headache. Or my friend has a headache. Oh, here's a natural solution. Pure plant, essentially, use it. Și fiecare persoană va avea o astfel de trusă de prim ajutor și în momentul în care un prieten îi va spune am o durere bruscă de cap, va zice nu nimic, am o soluție pentru tine. By the way, how is your headache? Apropo, cum este durerea de cap? Okay, how is your headache? Is it gone? Yes. Okay, so that's how it works. That's I never had a headache, but a lot of people around me have always used this. It's a miracle product. Așa funcționează acesta e miracolul, printre și eu niciodată n-am suferit de dureri de cap, dar am un durul meu pe cap. Every time I eat, de fiecare dată când mănânc, obviously, you know, I like to brush my teeth, but you know, no time, what is my whatever, so it's really easy what I have. These are the doTERRA On Guard beadlets. It's one drop of oil in a small beadlet. Look at that, you can't even see it. Sunt biluțe care conțin o picătură de ulei în goară. So what you do, and also you can give this to your child, okay? I don't know how many, we have 4, 5, 6 years old child. Because when you taste that, On Guard, oh, it's very powerful. What will your child say? There's a bit that just swallow it, no, and then one drop will go all the way down. Yes, I have balance on me all the time, balance. And I can just go on, Okay, now, what does it mean to be a mission? My mission is, and our company's mission is that we will get these essential oils into every single home in Eastern Europe and worldwide. Și care este misiunea mea și a noastră a companiei, este să purtăm aceste uleiuri în fiecare casă, nu doar în estul Europei, ci peste tot în lume. Now, I don't know if you have ever been, this is my third mission in my life. Every single time it has become bigger and enormous, and now I don't even have a word for this, how big this is going to be in the next 10 years. 20 years. Fiecare dintre noastre care mă cunoaște, deja am făcut parte din 3 misiuni, fiecare dată, fiecare a fost mai mare și mai important decât anteriorul. The last time, every time, starting in 1996, I was 23 years old, we introduced that category, you know, it's the category creator. It means that it doesn't exist and exists. That's a category creator. A category, you create a category, just like iPhone. iPhone is a category creator because it doesn't exist and somebody creates a category called touch phone, iPhone. That's a category creator. Am lansat practic un produs care nu exista până atunci, am creat o categorie de produse și de cumpărători. That was the first one, and the second one, which was huge, starting 2004, a category creator
program product that's spread out all Eastern Europe. Și în 2004, de asemenea, cu o companie care nu exista până atunci, am adus-o pe piață și am adus un instrument fantastic. Okay, more than $350 million worth of products we distributed in Eastern Europe in the past 12 years, 13 years. În ultimii That's a lot of money. 13 ani am distribuit produse de 315 milioane de dolari în estul Europei. Yeah, we've made 7 millionaires with dollars plus counting in Eastern Europe with my last product. În rețeaua în care am lucrat înainte, am creat 7 milionari în dolari. Yes, now, if you ask me why did I leave all that behind, why did I sell my position, why did I start something from zero, from the scratch, why? Probabil vă întrebați de ce am lăsat totul în urmă, de ce mi-am vândut poziția în compania respectivă și am început totul de la zero. I am so different from one of the founders. This company has 7 founders. Această companie doTERRA are 7 fondatori, 7 asociați fondatori. One of them Unul dintre ei was the chief financial officer for my previous company for 17 years. a fost pentru 17 ani directorul financiar al companiei cu care am lucrat și eu înainte. And he joined the founders a few years, 4 or 5 years later, when he saw this number. Și s-a alăturat și companiei doTERRA după 4-5 ani de la deschidere, când a văzut aceste numere. He worked for a company, my previous company, where the retention, meaning 100 customer, starts buying in January, a year later only 9 is still buying. În compania în care amândoi am lucrat, retenția, adică procentul consumatorilor care se întorceau din 100 în anul următor să mai cumpere, era de doar 9%. That's the number he was used to. Acestea sunt numerele care erau obișnuite. And then when he went into doTERRA, as they were looking for somebody smart and somebody who had his quality, he said, "Is this for real?" Și atunci când s-a întâlnit cu cei de la doTERRA care căutau o persoană de inteligența lui, și a văzut acest număr, a întrebat, este real, este adevărat? And then he said, yes, in the past almost 4 or 5 years, our retention is 65% plus. In Europe it was 80. Și s-a răspuns, da, acesta este procentul la nivel global, 65% dintre clienți rămân clienți fideli și cum cumpere produse, în Europa este de 80%. If you have a pool and you're trying to fill up that pool, you have the bucket of water, filling up the pool. Dacă aveți o piscină și încercați să umpleți rând pe rând cu o găleată de apă, if 90% of them flows away, dacă dintre acele 90, din 100 de găleți, 90% se evaporă. And now, in case you wonder why doTERRA has become the biggest company, well, because it's not flowing away, they keep 65% of that. Și doTERRA este una dintre cele mai de succes companii, pentru că 65% dintre clienți rămân consumatori fideli. Now, I have in my group since February a 78% retention. That's my number from since February when I started this. În grupa mea, din februarie până acum, procentul de retenție este de 78%. Honestly, this is going to be incredible. This is something I can see ahead. I have a vision. I know, but probably I can't even imagine how big this is going to be, only because of the essential oils and the work. În general, văd viitor, am o viziune, dar mi este greu și mie să-mi dau seama cât de mult va lua amploare. It's not about how I present. Who cares? Who cares? It doesn't matter. Nu are nicio legătură de cum prezint eu, nu-i pasă nimănui. What you see is a result of these incredible people here who are doing nothing but sharing these oils, right? Și ceea ce toți cei care sunteți adunați aici nu ați venit pentru mine, ci ați venit datorită persoanelor care v-au invitat și v-au făcut. Now, if you feel that maybe there is a room in your life where you are doing an 8-hour job or a business that has no ends, and then you want to switch it to a mission, a purpose, that's when your life will begin. I'm telling you, when it's a purpose. Get these essential oils into every single home. Și dacă în acest moment în viața dumneavoastră aveți o nemulțumire și simțiți că nu vă place exact ceea ce faceți și vreți să faceți parte din promisiune.
just honestly, I want to save some time here. You two, it's a ladies' business, by the way, not guys. Sunt doamne de afaceri, vi le prezint. Okay, and just please tell them because you've been to my home, right? Yeah, when? In March, right? Okay. She came to my home in Budapest. I painted her a picture of what the oil is going to do in Romania, and now this is what it is. I-am desenat, am încercat să-i arăt cum va arăta această afacere în Europa și acum iată aici. Alright, if you could talk to them, please. Da. Într-adevăr, în martie am început o mână de oameni pentru că mi-au plăcut extraordinar de mult aceste produse. O să vă îndrăgostiți de ele, pur și simplu, pentru că așa am pățit și noi și nu putem să nu fim altruiști și să dăm și oamenilor dragi din jurul nostru. Așa am și început cu prietenii cei mai apropiați, cu familia noastră, cu copiii noștri, așa am început să le testăm și de aici pleacă totul. Misiunea doTERRA și a noastră personal este ca în fiecare casă să ajungă măcar un produs, fiindcă nu există om de pe planeta asta care să nu aibă nevoie de măcar un ulei. Și așa a plecat totul și suntem o sală plină. Astăzi seară la Timisoara, dintr-o mână de oameni care am fost acasă la Vaczy Karoly în martie, când am hotărât să aducem în România aceste produse, datorită lui și mulțumim foarte mult. Good. Okay. What about you? Eu am luat cunoștință cu uleiurile esențiale în urma unei probleme medicale. Așa am început să le folosesc, să le testez. Tot ce am făcut a fost să ofer și altora. Nu este greu acest business, este chiar foarte frumos și foarte ușor. Oricine poate să facă, să transmită o informație, să dăruiască un ulei. Toată ziua noi transmitem informații, că ne place un film, că am citit o carte bună, că ne întâlnim cu cineva, noi transmitem. La fel am făcut și eu cu uleiurile. La mămici m-am adresat, am descoperit niște minuni în natură, hai să le încep să nu mai folosim medicamentele. Le-am dat sticluțe, au încercat, s-au întors și acum au cumpărat. Deci tot ce trebuie e să dăruim, să transmitem informația. Nu este greu, nu facem prezentări de genul ăsta așa de mari. E prima prezentare care se duce la Timisoara la așa nivel, deci noi facem restrâns în grupuri mai mici. Asta vă încurajez și pe voi să faceți unul la unul, să povestiți despre ele. Și să folosească uleiurile. Apoi ei vin singuri înapoi și mai vor și vor și ei să dăruiască. Good, thank you. Bravo! Came to the States. So you've seen the company, right? Yeah. Please tell them something. What much you've seen? Come on, tell them. Now, the best part is he's not prepared. So whatever he's going to say is going to be true because it's not. He hadn't been thinking for an hour. What am I going to say? What am I going to do? So please tell what you've seen because you've seen the company. Da, am avut privilegiul să merg în Statele Unite la începutul lunii septembrie la o convenție, conferința globală anuală organizată de doTERRA, ca și însoțitor al soției mele. Aveam prea multe bagaje. Aveam multe. Și... Make sure she doesn't leave without any oil. Because what we do, we give oil to you. My car because it's clean. Who cares about your cars? Your car is paying it. Yes, come back. Ceea ce am văzut acolo, eu pur și simplu o susțineam pe Piliana când am mers acolo. Ceea ce am descoperit acolo, am descoperit în primul rând niște oameni minunați, care părțeau pozitivism, ca să spun așa, și gânduri bune. Părțeau uleiurile astea, le dădeau, toată lumea era plină, am văzut 35.000 de oameni prezenți la conferința aceea. Se simțea în aer, era o sală polivalentă extraordinar de mare, de fapt o clădire cu multe săli din astea. Peste tot simțeam treaba asta. Am stat timp de o săptămână. Inițial am spus, băi, merg cu tine în Statele Unite, eu o să mă plimb, tu vezi să-ți faci treburile cu colegii tăi și vedem, seara ne întâlnim și ne petrecem timpul împreună. Vreau să zic o singură zi, prima zi am ales să nu merg, pe urmă am ajuns să-i cunosc și pe ei, să-i cunosc și pe alții și din alte țări, și din Ungaria, și de prin alte țări. Și pur și simplu fiecare zi am mers acolo. Am renunțat la a merge să vizitez statul Utah și fetele știu că am fost mai mulți pe acolo. Și
Mi-a plăcut foarte mult atmosfera. Urmând că am apucat să-i cunoaștem și pe liderii Penetului și Andy. Chiar am fost invitați de ei acasă, ne-am primit foarte frumos. Am simțit foarte multă căldură, știi, din partea lor. Am apucat să vedem o jumătate de oră și fabrica. Și ce mi-am dat seama acolo, eu sunt implicat în business, fac un business clasic, lucrez la o companie multinațională. Ce mi-am dat seama când m-am întors, m-am dus a doua zi la serviciu și am văzut chestia aia. Aoleu, ce caut eu aici. Și te mai duci în continuare? Mă duc în continuare cumva, dar țin foarte aproape cu Billy și o susțin și mai departe să știți că noi doi lucrăm împreună în tot ceea ce facem. Mickey, just a few words. You've seen a lot of other companies. What's the main difference? Just these two words. What the main difference is? Bună seara, cunosc pe Vaczy Karoly din o altă companie cu care am colaborat și eu, pe care am întrerupt-o în urmă cu 7 ani de zile. Și, sigur, lucrul care pe mine m-a impresionat maxim a fost faptul că acest om care a creat oameni de succes, putem spune, un număr mare, dar și din punct de vedere financiar, foarte mulți dintre ei, a lăsat o afacere care îi crea deja o libertate totală lui și familiei lui. Deci când am auzit la telefon, când m-a sunat și a zis că nu e vorba de acea companie, e vorba de altceva. Eram undeva la 300 de kilometri, deci soția știe că mi-a zis, Coria nebunic, trebuie să mă duc până la Timisoara să văd despre ce e vorba. A abandonat afacerea și vă dați seama că am fost impresionat și numai această poveste, cred că pe fiecare dintre voi, dacă stați să o gândiți puțin, nu? Deci cineva care încasează lunar, un venit de 7 ani, umblă prin lumea asta, trăiește și în Africa, trăiește și în Statele Unite și deodată găsește un produs care îi face lui de click și zice produsul ăsta trebuie să-l cunoască și europenii sau românii sau da? Deci este o oportunitate fantastică, nevalorificată în momentul acesta. Deci doTERRA este o oportunitate nevalorificată. Deci să luați o decizie care să vă avantajeze. Mult succes! Thank you so much. So my translator, don't leave, my translator. So really, lastly, I really appreciate your time. I hope you feel much better, right, than an hour ago. I hope so. Mulțumesc pentru timpul pe care l-ați petrecut cu noi și sunt convins că vă simțiți mai bine decât la început. I just want to tell you, this is not what we do, so don't think that this is what you have to do, come to big meetings, this is not what we do. Să nu vă gândiți că trebuie să faceți asta de acum înainte, să veniți la întâlnirea numeroase, să participați la organizații, cu faceți de obicei asta. It's simply what we do, okay? We are meeting in small communities, maybe in your home, and you're sharing the oils with people, and they are shocked. Everybody loves this. Ceea ce facem de obicei este să ne întâlnim cu apropiați, cu prieteni, în familie, acasă și să le povestim, să le împărtășim experiențele noastre cu ei și la rândul lor vor fi șocați de veștele. So the person who invited you will tell you what kind of opportunities we have. The company has a plan for you, whatever you want to do, at whatever level, whatever finances, the company can help you. Persoanele care v-au invitat să vă dea mai multe detalii despre companie și despre modul în care vă puteți încrucișa toate punctele de vedere și cum preferați să They have invented something that if you only just say, I'm not a businesswoman, I don't want to just share the oils, they have a great plan for you. Please ask the person, because they have a plan for all those for sharing the oils because they love them. Chiar dacă vă gândiți la un om de afaceri, nu ați putea să vă la așa ceva, sau persoana care v-a invitat și vă va explica cât de ușor este să împărtășești experiențele tale, să dai mai departe. And also, there is a room for you if you want to make something really big, something incredible that you've never imagined before. Come with me, I know what I'm doing. De asemenea, este loc și sunt bineveniți iar cei care vor să facă, să transforme acest parteneriat în ceva incredibil. Veniți cu mine pentru că eu știu cum se face. And lastly, make sure that you are not leaving without samples. We have a small sample, that's how we work. Și înainte de a pleca, vrem pleca să primiți câteva mostre de ulei. So I can help you. I'm going to have to drive back to Budapest, where I'll stay for another half an hour. You should have to give me some samples.
some other people have some samples, so don't leave without trying maybe a slip, how you can slip with our brand. Și vă rog să încercați să luați aceste muturi și sper să vedeți Because the answer to everything is that you start using these very pure essential oils and watch the power. In your children, your husband, your friends. So thank you for your time. I really enjoyed my time here with you. Thank you for my random translator. So get some money. We need some samples.